Pentru a se dezvolta frumos, bujorii au nevoie de o fertilizare încă de la apariție, în jur de 3 fertilizări. Prima fertilizare a bujorilor o fac cu cenușă din lemn de rășinoase. Cenușa este foarte bogată în elemente, conține undeva peste 70 de elemente. Se presară cenușă deasupra pământului unde se află bujorii, chiar și în jur. Bujorii au nevoie să fie udați foarte des. Îngrășăminte au nevoie pe bază de potasiu și de azot, dar nu prea mult azot, deoarece vor crește foarte multe frunze și foarte puține flori. Bujorii trebuie udați săptămânal foarte bine. A doua fertilizare a bujorilor se face cu îngrășământ pe bază de azot și potasiu. Eu am aici compost obținut din gunoi de grajd, amestecat cu frunze, rumeguș, paie și resturi vegetale. Este un compost natural și se presară lângă tufă, chiar și în interiorul tufei. Este necesară fertilizarea, altfel bujorii vor avea puține flori și foarte multe frunze. De asemenea, udarea săptămânală este extrem de necesară pentru a avea niște bujori superbi. Apoi, ultima fertilizare am făcut-o cu soluție de drojdie. Soluția de drojdie stimulează foarte mult înflorirea, chiar înainte să apară bobocii. Au făcut undeva chiar 3 boboci pe o tulpină. Absolut toate tulpinile au câte un boboc, cel puțin. Majoritatea au câte 2-3.